Munții Carpați, străvechi, impunători, martori tăcuți ai fluxului și refluxului istoriei. De milenii au stat de veche asupra unui pământ, un pământ de păduri și stepe, un pământ unde strămoșii poporului român au prins rădăcini. Povestea lor este o tapiserie țesută din fire de triumf și tragedie, de la culmile puterii la adâncurile invaziei. Este o poveste despre rezistență, despre adaptare, despre un popor care se agață de identitatea sa în fața unor obstacole categorice. Începem călătoria noastră în primul secol înainte de Hristos, un nume șoptit în vânt Burebista, unificator. Regele care a îndrăznit să viseze la o Dacie unită și pentru o clipă glorioasă. Dar drumul este lung, iar povestea departe de a fi terminată. Burebista, un nume care încă impune respect. Primul rege adevărat al Daciei, un popor viteaz, războinic, iscusit și stăpân pe domeniul. Era unit triburile dacice de la lui Tisa până la Marea. Puterea lui de necontestat, ambiția lui vastă, era sfidat puterea României. Domnia lui Burebista a fost o epocă de aur, Dacia al Fării. Cetățile s-au ridicat, rutele comerciale au fost ecourile realizărilor sale s-au simțit indese. Dar chiar și cele mai mari imperii se pot prăbuși, iar domnia lui Burebista a fost întreruptă tragic. Roma, cetatea eternă, o putere flămândă în expansiune. Privirea ei a căzut asupra Daciei și a bogăților ei. Legiunile au mărșăluit, scopul lor cucerirea. Dacii au luptat cu vitejie, rezistența lor aprigă. Dar puterea Romei s-a dovedit a fi prea mare. În anul 106 după Hristos, Dacia a căzut, devenind o provincie a Imperiului Roman. Stăpânirea romană, o sabie cu două tăișuri, a adus ordine și prosperitate, dar a adus și schimbări în modul de viață al dacilor. Aici povestea ia o întorsătură, o confuzie de nume, o eroare propagată prin timp. Goții și geții adesea confundați, dar diferiți. Geții, aceștia erau oamenii lui Burebista, strămoșii românilor care trăiau în Dacia la nord de Dunăre. Goții, un popor germanic limbar. Ei au migrat prin Dacia lăsându-și amprenta, dar nu și rădăcinile. A înțelege pe unii nu înseamnă a înțelege pe ceilalți. Geții dacii au rămas. Povestea lor continuă. Să ne întoarcem către un cronicar al vremii, istoricul Iordanes. În lucrarea sa Getica, el scrie despre goți, dar cuvintele sale aruncă lumină și asupra geții. Goții, spune el, au plecat din țara și au ajuns în țara geții. El vorbește despre interacțiunile lor, conflictele lor, dar și despre coexistență. Relatarea lui Iordanes este o fereastră către un trecut turbulent. Ne amintește că istoria nu este niciodată simplă, ci întotdeauna complexă. Secțiunea 6, curentul nevăzut, romanizare, o forță puternică, a căutat să remodeleze Dacia, după chipul și asemănarea Romei. Limba, cultura, modurile de viață, toate au fost afectate, dar sub suprafață, ceva mai vechi a rezistat. Spiritul dacilor, limba lor, transformată, dar neîntreruptă, ca un râu care curge subteran, a ieșit la suprafață, în limba română, o mărturie a rezistenței unui popor. Secțiunea 7, prin furtunile barbare, Imperiul Roman, vast, puternic, dar nu etern. Pe măsură ce slăbea, noi amenințări au apărut, din est, din nord, triburi în mișcare, căutând noi pământuri, goți, huni, avare, au măturat Dacia, lăsând distrugere în urmă lor. Administrația romană s-a prăbușit, totuși Dacia a rezistat, adaptându-se, supraviețuind. Povestea lor o mărturie a rezistenței umane. Secțiunea 8. Un nou început, Evul Mediu timpuriu. Evul Mediu timpuriu, o perioadă de fragmentare, de reconstrucție din cenușa lumii romane. Noi puteri au apărut, daci, împrăștiați, dar conectați prin limba lor, tradițiile lor. Ei au pus bazele pentru ceea ce avea să devină. Principatele române, drumul înainte, era încă lung, plin de provocări, dar spiritul lui Burebista, rezistența dacilor, a dăinuit. Secțiunea 9, ecouri în ceață. Carpații stau de strajă, așa cum au făcut dintotdeauna, martori tăcuți, la o poveste care se întinde pe milenii. Povestea poporului român, de la Dacia lui Burebista, prin stăpânirea romană și invaziile barbare, până la începutul unei noi ere. Călătoria lor, o mărturie a puterii durabile, a culturii, a limbii, a identității. O poveste
poveste care continuă să se desfășoare până în ziua de azi.